peste ramul unui sorb se așezase domnul Corb, țiind în plisc o bucată de caș ce-o avea furată. Vulpea, cum l-au mirosit sub acel sorb, au venit și în sus căutând îi zice: bună ziua, venetice. Cât ești mândru și frumos. Dacă versul cel duios țica penile o doare, tu întreci pe privighetoare. De mândrie îngânfat, corbul pliscul au căscat și vrând versul să înceapă, cașul pe pământ îl scapă. Ra-ra, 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 ra-ra. Atunci vulpea brânza pucă, apoi, după ce o îmbucă, către corb, spre mângâiere, zice: ia n-ascultă vere. Cel ce știe lingușala se îndoapă în socoteala celuia care l-ascultă. Asta daună nu-i prea multă pentru un adevăr curat. Atunci corbul, rușinat, jură că minciuni ca cele alte dăți n-or să-l înșele. Ra-ra, ra-ra, ra-ra.